Je vais aussi retrouver certains de mes collègues. Dacă regăsesc pe câțiva din colegii mei, Le pasteur Ismaël, fratele mei, que j'ai connu en Côte d'Ivoire. l-am cunoscut în Costa de Azur. Je me suis converti dans ce pays avec le missionnaire Alépian. Je me suis converti Am întors la Domnul en Côte d'Ivoire în țara numită Costa de Azur, Costa de Pilderi, avec le missionnaire Alépian. cu un frate misionar de Biu. Et après, je suis venu en France pour mes études supérieures. Deci am studiat aici la facultate în Franța Il y a eu l'appel de Dieu, și a fost chemarea Domnului pentru mine. la formation à l'école biblique de Bordeaux. Am studiat la Bordeaux, la școala biblică de la Bordeaux. Nous avons servi à Bordeaux, Deci am fost acolo la Bordeaux, à Toulon, la Toulon, au Lac-Jarnac, Jarnac, en Glèbe, în Gole, au Bénin, în Benin. au Bénin de l'Ardèche. C'est pas le français. Ça va bien dire. Au Bénin de l'Ardèche. Et à Orange, dans le Vaucluse. în Vaucluse. Et puis nous sommes maintenant à Dax, dans les Landes. Și acum suntem în Lelandă, e o regiune de aici de Franța. C'est la plus grande ville d'Herbat de France. Este cea mai mare oraș din Franța. Voilà. Et nous sommes arrivés depuis maintenant 5 ans. Quand nous étions arrivés, il y avait 130 membres. Deci am început lucrarea cu 50 de membri Et par la grâce de Dieu, și prin harul Domnului nous sommes aujourd'hui 180 membres. suntem 180 astăzi. Pour nous, dans ce pays de France, c'est quand même du travail. Deci, pentru noi înseamnă să lucrăm Et on peut remercier le Seigneur. și vrem să-i mulțumim Domnului. Et j'ai tenu à dans ces témoignages de croissance de l'Église, Am vrut să mărturisesc despre această creștere a bisericii. aussi vous encourager ici dans le Ca să 16e, încurajez și pe dumneavoastră. puisque vous commencez, Pentru că începeți lucrarea, ce que j'ai appris par votre pasteur, e ceea ce am înțeles aici de frații păstori, que Dieu multiplie les Dumnezeu âmes înmulțește et vous bénisse și Domnul să mulțească să vă binecuvânteze. dans votre travail ici. În lucrarea care vă aici. Et qu'à Dieu revienne toute la gloire. A Domnului să fie toată gloria. Merci aussi à mon collègue Samuel Gaud pour m'avoir invité pour cette Și mission. mulțumesc fratului Samuel Ion, care m-a invitat. Après ces considérations, nous allons lire dans Matthieu chapitre În viața 27, Domnului din Matei, capitolul 27, verset 45. versetul 45. Matthieu chapitre 27, verset 45. Depuis la 6e heure jusqu'à la 9e, c'est-à-dire depuis midi jusqu'à 15 heures l'après-midi, il y eut des ténèbres sur toute la terre. Et vers la 9e heure, Jésus s'écria d'une voix forte, 3 heures l'après-midi, Élie, Élie, lama sabachthani. C'est-à-dire, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Quelques-uns de ceux qui étaient là, l'ayant entendu dire, il appelle Élie. Et aussitôt l'un d'eux courut prendre une éponge qu'il remplit de vinaigre, et l'ayant fixé à un roseau, il lui donna à boire. Mais les autres disaient, laisse, voyons si Élie viendra le sauver. Jésus poussa de nouveau un grand cri et rendit l'esprit. Et voici, le voile du temple se déchira en deux, depuis le haut jusqu'en bas. La terre trembla, les rochers s'épandirent, les tombeaux s'ouvrirent et plusieurs corps des saints qui étaient morts ressuscitèrent. Étant sortis des tombeaux après la résurrection de Jésus, ils entrèrent dans la ville sainte, c'est-à-dire Jérusalem, et apparurent à un grand nombre de personnes. Le capitaine et ceux qui étaient avec lui pour garder Jésus, ayant vu le tremblement de terre et ce qui venait d'arriver, furent saisis d'une grande frayeur et dirent, assurément, cet homme était fils de Dieu. Amen. Matei, capitolul 27, la versetul 45. De la ceasul 6-lea până la ceasul 9-lea s-a făcut întuneric peste toată țara. Și pe la ceasul 9-lea Iisus a strigat cu glas tare, Eli, Eli, lama sabachthani. Adică Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Unii din cei ce stăteau acolo când au auzit aceste vorbe, au zis, strigă pe Ilie. Și îndată unul din ei a legat la Domnului pe l-a umplut oțet.
L-a pus într-o trece și la zi. Ceilalți ziceau, lasă să vedem dacă va veni ei să-L mântuiască. Iisus a strigat, ia ajut la stare și a dat Duhul. Și îndată perdeaua din lăuntrul templului s-au luat în două, de sus până jos. Pământul s-a cutremurt, stâncile s-au despicat. Mormintele s-au deschis și multe trupuri ale Sfinților care muriseră au înviat. Ei au ieșit de morminte după mine lui, au intrat în cetate și s-au dat multora. Sutașul și cei ce păzeau pe Iisus împreună cu el, când au văzut cutremurul de pământ și cele întâmplate, s-au înfricoșat foarte tare și au zis, cu adevărat acesta a fost Fiul lui Dumnezeu. Seigneur, merci pour ta parole qui est vie et esprit. Doamne, îți mulțumim pentru cuvântul Tău care este Nous prions Te rugăm, Doamne, que tu assistes tes serviteurs. ca să-i asiști pe servitorii. Tu connais les besoins des cœurs ce soir. Tu cunoști nevoile, Doamne, inimilor. Nous voulons servir les âmes que tu rencontres. Doamne, vrem ca sufletele să te Que tes hommes et femmes passent de la mort à la vie. bărbați și femei să treacă din moarte la Que viață. par ton esprit, tu souffles sur les Și cœurs. suflă prin Duhul Tău Sfânt Avec Sfânt. les esprits. Au nom de Jésus. În numele Lui Iisus. Tu accomplis ton œuvre parfaitement. Și, Doamne, fă să lucrarea noastră perfect. Et là pour Jésus, il y a toujours de grandes choses qui se passent. Pentru că acolo de Iisus se întâmplă mari lucruri. À lui seul revient toute la Al Lui să fie toată gloria. Amen. Jésus est mis à mort à Jérusalem. Iisus a fost condus spre moarte la Ierusalim. Il a été crucifié A fost crucificat. à 9 heures du matin. La 9 dimineața. Voici un homme Iată omul. qui aimait aider les autres, Omul care le plăcea să îi ajute pe ceilalți. qui savait toujours donner une parole à propos Care întotdeauna avea un cuvânt de spus. pour les faibles, Pentru cei care erau slabi. pour ceux qui étaient martyrisés par la vie. Cei care erau martirizați de viață. Et c'est lui qui est arrêté Și iată-l pe acest om este arestat et qui est jugé și judecat par les hommes qu'il est venu sauver. prin oamenii pe care el a venit să-i salveze. Une justice inique O justiție unică. qui va condamner cet homme à mort. Această justiție îl va condamna la moarte. La Bible nous dit que de midi Biblia spune că de la amiază jusqu'à 3 heures de l'après-midi, până la 3 după amiază, le pays d'Israël était plongé țara entièrement lui Israel a fost sub un întuneric. dans l'obscurité. Dans l'obscurité des ténèbres. Întuneric. Qu'a-t-il fait cet homme Ce a făcut acest om? pour mériter une telle mort? Ca să merite o asemenea moarte. Il est crucifié. Iată-l crucificat. La crucifixion était réservée aux esclaves, Moartea prin crucificare era rezervată celor sclavi. aux brigands de grand chemin. Aux brigands de grand chemin. Și hoților de drumul mare. Et cette mort était une mort violente. Această moarte era o moarte violentă. Jésus n'a commis aucun mal. Iisus n-a făcut niciun rău. Il n'a rien fait qui exige cette condamnation. El n-a făcut nimic ca să primească această pedeapsă. C'était juste qui est crucifié. Juste. A fost crucificat în mod nedrept. Et je voudrais nous faire sentir Aș vrea ca să fac să simțiți tout l'amour de Dieu pour nous. dragostea lui Dumnezeu lăsat pentru noi. L'homme s'était détourné de son Dieu. Omul s-a depărtat de Dumnezeu său. L'homme s'est plongé dans le péché, Omul s-a scufundat în păcat. enchaîné par les plus forts que lui, A fost robit, înlățuit de cei mai puternici ca el, le diable. diavolul. Et Dieu, dans son amour, a vu la misère des hommes. Dumnezeu în dragostea lui a văzut mizeria omului. Et il a décidé Și iată că e o decizie. d'envoyer ce qu'il a de plus cher, Ca să trimită ceea ce avea mai scump. de plus noble, Ceea ce era mai et nobil. son Fils unique, Singurul său fiu. venir dans ce monde. Care să vină în lumea noastră. Il va vivre comme un homme Și să trăiască ca și noi. pour sauver l'humanité. Și apoi că să salveze umanitatea. Quel miracle! Ce minune! Et Dieu si grand, Și Dumnezeu qui acesta prend une forme humaine, care ia o formă omenească, qui descend vers les hommes, care vine spre om. pour vous faire comprendre cette réalité Așa să facă și frère. realitate. Dieu, pour sauver l'homme, s'est mis Dumnezeu ca să salvează omul a păcat. au niveau de l'homme Și în trup omenesc, a coborât la nivelul omului, pour nous secourir. ca să le ajute. Devant un tel amour, În fața unei asemenea dragoste. tu ne peux pas rester insensible ni Nu poți să rămâi indifférent. indiferent, insensibil. Vous savez, lorsqu'on parcourt ce pays de France, Dar
parcurgând această țară a Franței, dans les carrefours, în răscruce de drumuri, les cimetières, în cimitir, il y a toujours la croix. vedem întotdeauna o cruce plantată acolo. Dieu, pour sauver l'homme de son péché, Dumnezeu, ca să salveze omul din păcatul lui, va utiliser l'œuvre de la croix. va utiliza crucea. À la croix, Jésus prend sur lui tous nos péchés. Iată pe Iisus că la cruce toate păcatele noastre. Il prend sur lui toutes les ténèbres de ce monde, Ia asupra toate mizele lumii, afin de nous communiquer sa lumière ca să ne poată comunica lumina lui et sa grâce. și harul său. La Bible nous dit que c'est par grâce que nous sommes sauvés, Ni se spune că prin har suntem mântuiți, par le moyen de la foi. prin credință. Cela ne vient pas de vous, Aceasta nu vine de la c'est noi, le don de Dieu. ci de darul lui Dumnezeu. Dieu a tellement aimé le monde Dumnezeu așa de mult a iubit lumea, qu'il a donné son Fils că a dat pe unique, singurul său Fiu, afin que quiconque croit en lui pentru că oricine crede în El ne périsse pas, să nu moară, mais qu'il ait la vie ci să éternelle. aibă viață veșnică. Tout ici va être éphémère, Totul aici pe pământ va fi trecător, temporar. tout passera un jour. Totul va trece într-o zi. Et c'est la raison pour laquelle Și în această cauză, je vous supplie au nom du Seigneur vă implor în numele Domnului Iisus de faire le bon choix. ca să faceți alegerea cea mai bună. Le choix de la vie éternelle. Alegerea vieții veșnice. Accepter Jésus comme son sauveur personnel. Acceptându-L pe Iisus ca și salvator personal. Ce soir, je ne vous prêche pas une religion, În seara aceasta nu vă predic o religie, je vous prêche une personne ci vă predic o persoană. dont le nom est Yeshua HaMashiach. Numele Lui este Iesua. Jésus le Messie. Iisus este Mesia. Jésus le roi de Dieu. Iisus este Il vient unsul descendre son Domnului. huile Iisus este unsul Domnului. sur nos maux, sur nos maux, maladie. Il répand son huile sur nos El maladies răspândește asupra noastră uleiul său sfânt, afin de nous guérir. ca să ne vindece de bolile noastre. Seigneur, Doamne, merci îți mulțumesc de nous avoir envoyé ton Fils. pentru că ai trimis pe Fiul Tău Iisus. Jésus transforme les vies. Iisus transformă viețile. Je me souviens de cet homme. Je me souviens de cet homme Mă amintesc de acest om qui est venu à nos réunions care venea la adunările noastre, totalement perdu, un om care era dezorientat, désorienté. pierdut, dezorientat. Et pendant la réunion, Și în timpul adunării, în timpul cultului, les chants, în timpul cânticelor, la parole de Dieu, în timp ce se predica cuvântul, l'Esprit a agi dans son Duhul cœur. Sfânt a lucrat în inima lui. Cet homme qui est venu malheureux, triste, Omul acesta trist și abătut est reparti avec un grand sourire. a plecat schimbat în inima lui cu o mare bucurie în inimă. Et il y a quelques mois de cela, Și câteva luni de atunci, une personne o altă persoană qui était dans la franc-maçonnerie, care făcea parte din francmasonerie, qui a touché aux choses occultes, care se ocupa cu lucrurile oculte, est venu à mon bureau. a venit în biroul meu Nous avons parlé. și am vorbit. Après, nous l'avons invité pour nos réunions aussi. Am invitat să vină la reuniunile noastre. Et Dieu a commencé à travailler son cœur. Și Dumnezeu a lucrat în inima lui. Aujourd'hui, cet homme demande le baptême d'eau. Astăzi omul acesta cere să fie botezat. Dieu l'a transformé. Dumnezeu îi face de schimbe. Jésus est puissant Iisus este pour puternic. briser tous les dés, El sfârâmă pe vrăjmași toutes les chaînes, și toate lanțurile de vivre pleinement și dă viață din de abundență, son bonheur. De son bonheur. și le dă din fericirea lui. Ce texte nous dit que Jésus, ce texte nous dit que Jésus va Acest cracher ne spune că Iisus, une première fois. prima dată, Il dira, mon Dieu, El a spus în acest text, pourquoi Eli, Dumnezeu meu, m'as-tu abandonné? de ce m-ai abandonat, de ce m-ai părăsit? Jésus connaît l'abandon. Iisus a cunoscut ce înseamnă să fie abandonat. Vous savez, dans ce monde, Știți, la această lume, de quelque manière ou d'autre, câteodată într-un fel sau în altul, nous pouvons se connaître l'abandon. putem să cunoaștem și noi faptul de a fi abandonați. L'abandon de nos proches, Abandonați de cei apropiații noștri, de nos amis. de prieteni. Même des fois, nous sommes abandonnés par nos familles. Și chiar câteodată de familia noastră. Le cri de Jésus ici, Strigătul Iisus de aici din textul acesta. c'est le cri d'un homme qui exprime sa souffrance. Este strigătul meu care își exprimă suferința. C'est la souffrance du juste. Este suferința celui drept. Nous pouvons aussi crier des fois. Și noi putem să strigăm de multe ori.
Si ce soir, Dacă în seara aceasta, quelqu'un se sent abandonné, cineva de ce se simte abandonat, je veux l'anticiper bien sûr, așa să anticipez, bineînțeles. vous le comprendrez, vous le comprendrez, Mă veți înțelege. Dieu n'abandonne jamais Dumnezeu niciodată nu ne abandonează. les malheureux, Pe cel care e trist, les hommes qui souffrent. oamenii care sunt în suferință. La Bible dit que lorsqu'un malheureux crie, Biblia zice că atunci când un amărât strigă spre Domnul, Dieu l'entend, Dumnezeu îl aude il le délivre și îl eliberează de toutes ses frayeurs. de toată frica lui. Oui, ce cri Bineînțeles, acest strigăt l'expression d'une douleur. a fost expresia unei dureri. Et peut-être quelqu'un dans cette salle aussi connaît la douleur. Poate că de aici, din seara aceasta, sunt bărbați femei care cunosc durerea. Quelqu'un dans un mal-être. Cineva care e greu în viața lui, trăiește greu. Celui que vous aimez vous abandonnez, Cei care v-au părăsit vous êtes très mal. și nu sunteți bine. Je voudrais quand même vous dire ceci. Aș vrea să vă zic lucrul acesta. Que si le cri de Jésus exprime sa Că souffrance, dacă strigătul lui Iisus exprima suferința lui, elle exprime également l'espérance acest strigăt exprimă și speranța de la résurrection. a învierii. Ce qui veut dire que dans tous nos états de mort, Adică asta spune că în toate stările noastre, Dieu est encore capable Dumnezeu este capabil de communiquer la vie. ca să comunice viața. Parce que vous le savez, Știți, bineînțeles, sinon je vous l'apprends. dacă nu, vă voi învăța. 3 jours après sa mort, Jésus est 3 zile după ce Domnul a ressuscité. fost în mormânt, a înviat. Son père l'a pas abandonné. Tatăl său nu l-a abandonat. Et du fond, on croit être abandonné. Câteodată credem și noi că suntem abandonați. On croit qu'on est le plus malheureux de la terre. Credem că suntem cei mai neviți oameni de On Domnul. est tout seul dans son problème. Și toți suntem cu problema noastră. C'est vrai que les yeux humains ne voient pas toujours les choses. E adevărat că ochii omenești nu văd întotdeauna lucrurile cum sunt de fapt. Dieu est esprit. Dieu est esprit. Dumnezeu este Duh. Quel que soit le lieu où vous êtes, În oricare loc ați fi, Dieu vous rend. Dumnezeu vă vede. Dieu vous voit. Dumnezeu vă vede. Dieu n'est pas limité par l'espace, Dumnezeu nu este limitat de spațiu, ni par le temps. nici în timp. Le même Dieu que nos frères et sœurs prêchent en Côte d'Ivoire, Același Dumnezeu pe care frații En noștri îl Roumanie. predică în Coasta de Fildeș, în România. en Roumanie, c'est le même Dieu que nous prêchons en Același France. Dumnezeu îl predicăm și noi aici în Franța. Les cœurs peuvent être parfois fermés, Câteodată inimile sunt închise. mais Dieu est toujours le même. Dar Dumnezeu este același. Et j'aimerais vous encourager pour dire que Aș vrea să Dieu încurajez să vă spun că Dumnezeu fera des grandes choses avec vous vor face lucruri mari cu dans voi. ce 13e arrondissement. Oh Seigneur, O, Doamne, merci îți mulțumesc pour ton soutien. pentru că Tu ne susții. Merci pour ta présence. Doamne, îți mulțumim pentru prezența Ta. Merci parce que quand je suis en larmes, Îți mulțumesc, Doamne, că atunci Doamne, când Tu me sunt vois. înfrânt în durerea mea, et tu sèches mes larmes, Tu, Doamne, ștergi lacrima tu mea. m'encourages Tu mă încurajezi. pour que je puisse avancer. Ca să pot să merg mai departe. Que ton nom soit béni. Numele Tău să fie binecuvântat. Le cri de Jésus Strigătul lui Iisus peut être aussi considéré comme une prière. poate să fie considerată ca o rugăciune. Cette prière Și această rugăciune va connaître va cunoaște son exaucement. faptul că va fi ascultată. Que ce soit Să fie în seara aceasta vos cris strigătele care le-ați înălțat, que vous faites monter vers Dieu. care le-ați înălțat spre Dumnezeu. Et Seigneur l'entende Dumnezeu să le audă et vous exauce. și să le asculte. À lui soit la gloire. À lui soit la gloire. Oh Jésus, comme il est bon. Tu es là. O, Doamne, ești aici. Tu œuvres Tu lucrezi dans les cœurs, dans les esprits. în inimi și în Duhul oamenilor. Et ta paix dans les Ca să duci cœurs. pacea în toate inimile Tu noastre. traces le chemin Și le trasezi drumul. et tu nous conduis. Et tu nous conduis Tu ne conduci dans la vie în éternelle. viața veșnică. Verset 50, În versetul 50 il est dit que Jésus poussa de nouveau este spus că Iisus a strigat din nou un grand cri. un mare strigăt, a făcut un mare strigăt. Le premier cri Primul strigăt est exprimé simplement, a fost exprimat simplu, mais nous voyons que la douleur va grandir. dar vedem că durerea a început să crească. Et là, il pousse un grand cri. Și aici se spune că a făcut un mare strigăt Et rend
dit l'Esprit. și apoi și dă Duhul. Je voudrais vous situer le tableau. Aș vrea să vizualizăm tabloul acesta. À gauche de Jésus, il y a un brigand. În stânga lui Iisus este un tâlhar. À sa droite, un autre brigand. În dreapta lui un alt tâlhar. Il est tout milieu. Și atât el în mijlocul lui Iisus. Même nous, les hommes, Noi oamenii, lorsque nous sommes atunci când suntem dans nos dernières minutes în ultimele noastre minute de vie, ale vieții noastre, nous aimons garder l'intimité. ne păstrăm demnitatea. Jésus a été couronné d'épines. Iisus a fost încoronat de spini. Il a été battu. A fost bătut. Il a été giflé. A fost lovit cu palma. On a tiré sur sa barbe. I s-a smuls barba. On a craché sur lui. A fost scuipat. Il est presque nu Era aproape gol devant la foule. înaintea mulțimii. Il aurait aimé partir Ar fi plecat dans l'intimité, dans les secrets. într-o intimitate, într-un secret. Voilà, il meurt devant tout le monde. Dar iată, aici moare în fața mulțimii. Tout est étalé devant les hommes. Tot a fost etalat acolo în fața oamenilor. Il meurt en direct, on va dire aujourd'hui, Am spus de astăzi că moare în direct. avec les caméras sur lui. Camera de filmat era Oh Seigneur, pardonne-nous. O, Doamne, iartă-ne! Dieu de miséricorde. Și ai milă de noi. Nous avons été méchants. Am fost răi. Et cependant, Și totuși. l'une des prières qu'il fait à la croix, Una dintre rugăciuni pe care Domnul nostru la cruce c'est celle-ci. este aceea. Père, Tată, pardonne-leur, iartă-i, Tată! car Căci ils ne savent pas nu știu ce fac. ce qu'ils font. Jésus prie, Jésus, ils ne savent pas ce qu'ils font. Se roagă pentru cei care nu știu ce fac. Jésus prie pour ses bourreaux. Iisus se ruga pentru tălăii lui. Il prie pour ceux qui l'ont haï. Iisus se roagă pentru cei care îl urau. Mettez-vous à sa place. Puneți-vă în locul lui. Vous avez été justement condamné, Să fiți condamnați pe nedrept. jugé, Judecat. méprisé, maltraité. Bagiocurile dat deoparte. Aurez-vous encore de la force Ați avea puterea încă pour prier pour vos ennemis? ca să vă rugați pentru călăii voștri. Dans Romains 5, În Roman 5, chapitre 5, verset 8 et suivant, de la versetul 8 de jos, la Bible dit Biblia îmi spune que Dieu prouve son amour că envers nous. Dumnezeu își arată dragostea lui față de noi. Parce que lorsque nous étions encore des pécheurs, Când eram încă păcătoși, Christ est mort pour nous. Iisus a murit pentru noi. Une fois, je fais une visite à quelqu'un, Câteodată mai vorbesc cu oameni je me disais ceci, pasteur, și îmi spune, pastore, je voudrais bien venir au Seigneur, unii îmi zic, aș vrea să vin la Domnul, mais j'ai trop de péchés. dar sunt așa de păcătos, am prea multe păcate. Laissez-moi le temps, Lăsați-mi timpul vraiment, cu adevărat de faire le nécessaire. să mă pregătesc. Et après, je viendrai. Și după aia voi veni la Domnul. Je vais attendre longtemps, hein, Vei aștepta foarte multă vreme. parce que Jésus est venu nous sauver, non pas des justes, mais des pécheurs. Iisus a venit să salveze nu pe cei care sunt drepți, ci pe On toți. vient à lui avec nos péchés. Puteți să vin la El cu păcatele noastre, On confesse nos péchés. mărturisindu-le păcatele. Nous nous répandons devant lui. Pocăindu-le înainte lui. Nous saisissons à la fois l'œuvre de la Și croix atunci punem mâna pe această ocazie a et mântuirii. par la grâce, Și prin harul său nous obtenons le salut. obține mântuirea. Seul le sang de Jésus Numai sângele lui Iisus purifie nos péchés. ne spălă de păcatele Il n'y noastre. a pas autre chose. Nu există altceva. Nos mérites ne sont rien en comparaison de son sang Lucrurile noastre sunt qui a nimic. coulé sur la croix. Nu există altceva. Et ce soir, Și seara aceasta j'aimerais te dire, vreau să spun, chers amis ou chers amis, prietene drag, quel que soit ce que tu as fait, orice ai fi făcut, le sang de Jésus sângele lui Iisus est efficace. este eficace. Vous l'avez tout est Și péché. face toate păcatele. Alléluia. Alléluia. Et à la mort, Jésus a vaincu Satan et les démons. El a învins moartea Pour Iisus libérer les hommes. și a liberat Et oamenii. les a tirés vers son El Père. a atras spre Tatăl. Et
j'aime le dire souvent aussi dans ma Și prédication, îmi place să spun așa când predic. on n'est pas enfant de Dieu. Nu suntem născuți ca și copii lui Dumnezeu. Et l'apôtre Jean le dit si bien dans son évangile, Ioan ne spune în Evanghelia de au chapitre 1er, în capitolul 1, verset în 12, versetul 12. à tous ceux qui l'ont reçu, Toți cei ce l-au primit, à tous ceux qui croient en son nom, cei care cred în Dumnezeu, Jésus a donné le Iisus pouvoir a dat dreptul de devenir enfant ca de să Dieu. devină copii lui Dumnezeu. On devient enfant de Dieu. Devenim copii lui Dumnezeu. Et ça, Și aceasta c'est la grâce que Dieu vous accorde ce este soir. harul pe care Domnul îl dă. Aujourd'hui est un jour de salut. Este o zi a salvării, a Aujourd'hui mântuirii. encore, Jésus sauve. Iisus astăzi Jésus salvează. libère. Iisus liberează. Jésus guérit. Iisus vindecă. Jésus transforme. Iisus transformă. Voilà, si il est dit, si quelqu'un est en Christ, Și Biblia ne spune că cei ce sunt în Hristos verset 17, il est une nouvelle créature. este o nouă creație, este o făptură nouă. Les choses anciennes sont passées. Lucrurile vechi s-au dus. Voici Iată, toutes choses toate sont lucrurile devenues nouvelles. au devenit noi. Seigneur, Doamne, ma vie passée de péché, tu l'as englouti dans la viața mer. mea păcătoasă ai înghizit-o la cruce. Tu fais de moi Tu faci de mine une nouvelle création. o nouă creatură. Ton esprit habite en moi. Că Duhul tău să Ton rămânească în esprit mine. m'éclaire. Duhul tău să mă lumineze. Et par ta grâce, Și prin harul tău, Doamne, je poursuis le chemin umblu pe calea ta. jusqu'à ton retour. Până când Tu vei veni. C'est le plus beau cadeau Este cel mai mare cadou que Dieu veut te faire pour toi aussi ce care, soir. pe care Dumnezeu vrea să-l facă în seara aceasta. Te sauver de la mort éternelle. Ca să se salveze din moartea veșnică. Pour que tu vives devant Dieu. Tu trebuie să vieți înainte de Dumnezeu. Ce cri n'est pas un cri de désespoir, Strigătul lui Iisus nu a fost un strigăt de dezesperanță, c'est un cri aussi dezvădăștuit. de détresse A fost un strigăt de nevoie par rapport à lui-même, în raport cu El însuși par rapport aux hommes que nous sommes. și în raport cu oamenii care noi suntem. Jésus Iisus voit l'état de ce monde vede starea lumii et il sait și știe que par sa mort că prin moartea sa et sa résurrection, și prin învierea sa, il ouvre El deschide l'ère de la grâce. o eră a Harului. Nous sommes encore dans le temps de la grâce. Noi suntem în timpul Harului încă. Dieu fait grâce Dumnezeu ne face parte de Har pour nous sauver. ca să ne salveze. Les ténèbres étaient sur toute la terre. Întunericul era peste toată țara C'est la part du jugement și era judecat de Dieu. lui Dumnezeu. Le péché est condamné. A fost condamnat, Il est jugé et condamné. judecat și condamnat. Isaïe, le prophète, le dira Profetul Isaia spune dans son chapitre 53, în capitolul 53, le châtiment qui donne la paix pedeapsa care nouă ne dă pacea est tombé sur lui. a căzut peste el. Et par cette blessure, nous sommes guéris. Și suntem vindecați prin Et rănile ce lui. soir, que Dieu guérisse vos corps. Dumnezeu vă Que vindecă Dieu guérisse vos âmes. El Que Dieu guérisse vos pensées. vindecă Que gândurile Dieu noastre, guérisse vos familles. vindecă familiile noastre. Que Dieu guérisse Dumnezeu vindecă nos yeux. și ochii noștri. Pour que nous voyions et contemplions sa gloire. Gloria lui. Jésus au milieu de nous. Iisus în mijlocul nostru. Et nous l'acclamons. Și noi îl aclamăm. Alléluia. Glorie Domnului. Deuxième point de ce message, Acest mesaj, je vais parler maintenant des signes vreau să vorbesc despre semne. qui ont accompagné Semnele care au însoțit cette mort. această moarte. Cette mort était exceptionnelle. Această moarte a fost excepțională. C'était sur toute la terre. Întâlnirea cu care s-a instalat pe pământ. C'était signe que Dieu Era semnul că Dumnezeu donne à ce monde. a judecat lumea. Je ne m'attarderai pas sur ce premier point. Nu voi rămâne la acest punct. J'avais déjà parlé. Am vorbit deja despre el. La lumière Lumina de Dieu lui Dumnezeu est plus forte, este mai puternică est plus puissante și mai tare que toutes les ténèbres. ca orice întuneric. Toutes les ténèbres. Que sa lumière Lumina lui brille dans vos vies. să strălucească în viața Qu'elle noastră chasse les ténèbres. și ca să alunge întunericul. Deuxièmement, Al doilea lucru, deuxième signe, je dirais, al doilea semn își spune, à sa mort, la moartea lui Iisus. il est dit que le voile du temple, Este scris că perdeaua din templu d'une épaisseur era foarte groasă, de 6 cm, avea 6 cm de grosime est déchirée.
s-a rupt de sus în jos. En deux. În două. Pas de bas en haut, mais de haut en bas. Nu de jos în sus, ci de sus în jos. Déjà, Dieu veut nous dire Asta ne spune că Dumnezeu, que le salut, salvarea, la délivrance de l'homme, eliberarea ne omului, viendra jamais de la terre. nu va veni niciodată de jos. Le salut, la délivrance viendra toujours du ciel. Salvarea întotdeauna C'est Dieu qui descend nous délivrer. coboară și Il salvează. vient nous libérer. El a venit și ne-a liberat. Alléluia. Aleluia! L'épaisseur de ce rideau, Grosimea acestei perdere nous montre que, ne arată că, humainement parlant, în omenește vorbind, les mains de l'homme ne peuvent pas déchirer. mâna omului nu putea să se protege. Ce rideau, c'est quoi? Ce rideau, c'est quoi? Această perdere C'est l'action de Dieu. este acțiunea lui Dumnezeu. Dans ces temps-là, În acele timpuri, une fois par an, o dată pe an, seul, numai le grand prêtre marele preot entrait intra dans le lieu très saint, în locul preasfânt, le Saint des cieux. în Sfânta Sfintelor. La mort de Jésus, Moartea lui Iisus, Dieu Dumnezeu, inaugure inaugurează un nouveau régime. un nou regim. Désormais, Acum înainte, tu n'es plus une seule personne qui entre dans le lieu très nu saint. mai e o singură persoană care intră în locul preasfânt. Mais tous ceux qui croient en Jésus, Toți care cred în Iisus et dont l'Esprit de Dieu vient habiter leur vie, leur cœur, și în aceea în care Duhul Sfânt a venit să locuiască, peuvent entrer dans le lieu très saint. poate să intre în prezența lui Dumnezeu locul preasfânt. On peut entrer dans la présence de Dieu. Poate să intre în prezența lui Dumnezeu. Les barrières sont tombées. Barierele au căzut. Tous les croyants Toți credincioșii peuvent entrer dans cette présence de Dieu. pot să intre în prezența lui Iisus. C'est pourquoi, De aceea, chers amis, prieteni dragi, que ce soit dans ce lieu de prière, în acest loc de rugăciune, chez vous, sau la Au travail, la au casa travail, noastră, sau au în travail. locul de muncă când vreți, ou dans votre voiture, sau chiar în mașina în care conduceți. l'Esprit de Dieu est toujours là avec vous. Duhul Sfânt vă însoțește mereu. Vous pouvez prier le Seigneur, Poți să te rogi Domnului, lui parler, să-i vorbești il vous attend. și El așteaptă, te aude. On n'attend pas une fois l'an, oui, Nu așteptăm o singură dată pe an. tous les jours de l'année În 2010, fiecare zi a anului 2010, tu peux entrer dans cette présence de Dieu. poți să intri în prezența lui Dumnezeu. Oh Seigneur, O, Doamne, pour lui confier tes besoins, putem să-ți încredințăm nevoile noastre tes fardeaux, și jugurile noastre. et c'est lui qui agit. Și El lucrează. Recommande ton sort à l'Éternel. Leagă soarta de cel veșnic. Mets ta confiance en lui Pune-ți toată încrederea în El. et il agira. Și El va lucra. Merci Seigneur Îți mulțumesc, Doamne, d'avoir ouvert de a fi deschis aux croyants celor care cred l'accès accesul à la présence de Dieu. prezența lui Dumnezeu. Troisième signe, Al treilea semn. les questions de tremblement de terre. Vorbește aici cuvântul despre cutremurul de pământ. Dieu veut nous montrer aussi Dumnezeu ne arată de asemenea. que quoi que fassent les hommes, Orice ar face oamenii, il demeure rămâne. le seul maître de ce monde. El rămâne sigur stăpân acestei lumi. Jésus a autorité sur la terre Iisus are autoritate pe pământ et dans le ciel. și în cer. Les hommes peuvent faire beaucoup de choses, Oamenii pot să facă multe. décider beaucoup de Să choses. decide multe. Mais celui qui a le dernier mot, c'est toujours Dieu. Dar cel care are ultimul cuvânt este Alléluia. Aleluia. Alléluia. Aleluia. Et le plan de Dieu dans ta vie, Planul lui Dumnezeu pentru viața ta. quelles que soient les oppositions, Oricare ar fi opoziție, quelles que soient les croix, oricare ar fi qui se crucea dressent devant toi, sau lucruri care si există, c'est Dieu dacă e Dumnezeu qui est à l'origine de ce plan, care e la originea acestui plan, il s'accomplira. El se va împlini. Alléluia. Rien ne lui résiste à ce Dieu. Nimic nu rezistă Il de est grand, il est puissant, Este il est puternic. vivant, et tout subsiste par sa parole. Este viu, totul Oh, există prin El. je loue ton nom. O, îl laud. Nos vies sont dans ta main. Viața noastră este pe mâna Tu Lui. nous conduis. Ne conduci, Et Doamne. ce soir, je prie également Și în seara aceasta te rog sur le cœur de cet ami, să atingi de cet ami qui nous visite, vizitează-ne. afin que lui aussi, Și ca El elle aussi, sau ea puisse
ca să poată te donner sa vie să-și dea viața ție et vivre la transformation. și să trăiască transformarea Et la conversion, sau întoarcerea. c'est un miracle de Dieu. Întoarcerea noastră este un miracol din partea lui Dumnezeu. Si vous ne le faites pas, Și dacă nu veți face acest lucru, cette manière que Dieu a fait trembler la terre, în același fel în care Dumnezeu a făcut să tremure pământul, et și Dieu fera trembler la terre sur vos pieds, într-o zi va face să cutremure pământul sub picioarele tale. vaut mieux le faire avant Trebuie făcută înainte, que cela soit trop tard. să nu fie prea târziu. Prépare-toi Pregătește-te à la rencontre de ton Dieu. ca să-L întâlnești pe Dumnezeul tău. Je vais bientôt terminer. Aș vrea să termin. Quatrième signe après la mort de Jésus. Al patrulea semn după ce Domnul a murit. Les tombeaux des saints s'ouvrirent. Este scris că mormintele multor sfinți s-au deschis. Dieu nous fait un clin d'œil. Aici Domnul poate ne trage ochiul. Seuls les tombeaux, Numai mormintele. seuls certains tombeaux des saints Numai mormintele sfinți s'ouvrirent. s-au deschis. Comment dit les tombeaux des autres qui n'ont pas cru? Adică cei care Sau au este mort fermé. și n-au fost credincioși, Fermé. vor închise. Fermés. Au fost închise. Fermés. Închise. Et ils reviennent à la vie Ei, sfinți aceștia, vin spre viață. après la résurrection de Jésus. Dar după ce Domnul a murit. Et j'aimerais dire, Și vreau să spun, cette révélation aussi, această revelație, Jésus a ressuscité des morts, Iisus a înviat morți, comme Lazare, ca și pe la Lazar, fille de Jairus, fata lui Ilie, mais ils sont morts à nouveau. dar ei au murit din nou. Jésus est le seul homme, Iisus este le singurul om, premier homme qui meurt, primul om care qui moare ressuscite și vine. et qui ne meurt plus Nu jamais. mai niciodată. Alléluia! La vie est plus forte que la mort. Asta este mai Pour puternic ceux qui decât croient en moartea. Jésus. Și pentru cei care cred în Jésus Iisus. est là pour nous consoler. Iisus este chiar La mort n'est pas la quelque chose. Moartea nu este ceva îngrozitor. Jésus, en tant qu'homme, a écrasé la mort. El a sfârmat moartea. Et viens à lui. Veniți la El. N'est-il pas celui qui dit d'ailleurs, n'est-il pas celui qui dit Nu este acela care zice ces paroles, cuvintele acestea? je suis Eu sunt. la résurrection Sunt învierea et la și vie. viața. Celui qui croit en moi Cel care crede în mine, vivra, el va trăi. quand même s'il est mort. Chiar dacă va muri. Gloire à Dieu. Glorie Domnului. Gloire à Dieu. Glorie Domnului. J'ai terminé ce message. Așa să termin acest mesaj. Il y avait là, devant les croix, În fața crucii era acolo un centenier un sutaș, un ofițer roman. que j'appellerai un capitaine. Les deux mots se valent. Este un capitan, un Capitaine de l'armée romaine. sutaș, ofițer. Je ne vous en prends rien Nu vă văzbiți, en vous le disant. spunându-vă, Si ce soir il y a des militaires dans cette salle, dacă sunt militari în seara aceasta aici, je vous respecte. eu vreau să respect aceasta. J'aimerais quand même dire ceci. Vreau să vă zic aceasta. Les militaires sont formés à la dure. Militarii sunt formați la o formație militară puternică. Pour que cet homme Acest om, militaire acest militar, puisse confesser, să poată să zică, après avoir vu ces signes, după ce a văzut semnele acestea, dire să zică que Jésus că cu adevărat était vraiment le Fils de Dieu. Iisus este Fiul lui Dumnezeu. Quel que soit le cœur de l'homme, Dieu peut encore agir. Și inima lui Dumnezeu poate să lucreze. Devant Dieu Seigneur, mon mari a un cœur trop dur. Când spune, Doamne, Mon spune, épouse a un cœur trop dur. petrită. Mon fils a un cœur trop dur. Fiul lor inima petrită. Je ne sais pas comment faire avec lui. Nu știu ce să mai fac cu el. Je voudrais te dire ce soir, cher ami, exprime la dureté du cœur de ces personnes. Și vorbesc inima aceste persoane. Dieu peut encore les toucher. Încă să aplică. Alléluia. Tout est possible à Dieu. Tot e posibil lui Dumnezeu. Tout est possible. Tot e posibil, Domnule. Seigneur, Doamne, à toi, ție, rien n'était possible. ție nimic nu este imposibil. De la mort, De la moarte, tu fais naître la vie. tu faci să iasă viața. Tu changes Tu schimbi le mal en bien. răul în bine. Toutes choses Orice lucru concourent ensemble lucrează împreună. pour le bien de Pentru ceux binele celor care qui aiment Dieu. este Dumnezeu. Oh Seigneur, O, Doamne, réveille notre esprit. o trezește Duhul nostru. Nous voulons grandir dans la foi. Vrem să creștem în credință.
pour saisir tes promesses. Pune mâna pe promisiunile tale. Tu vois mon ami qui est assis au fond. Vezi pe prietenul meu care e acolo așezat în spate. Tu vois ses doutes. Tu vezi, Doamne, îndoielile lui. Tu vois ma soeur O vezi pe sora mea, qui ne sait plus trop où elle en est. care nu mai știe unde să meargă. Tu vois cet ami qui est là ce soir dans cette salle. Tu vezi prietenii care sunt în seara Qui est aceasta. venu comme par curiosité pour voir. Au venit să vadă de curiozitate ce se întâmplă aici. Seigneur, montre-lui. Doamne, arată-le. Et dans cette salle, Sala aceasta, il y a plus que des prédicateurs. e mult mai mult decât predicatori. Il y a Dieu, Este Jésus, Dumnezeu, Iisus, qui touche et qui transforme. care Et qui agisse. Alléluia! lucrează. Oh Seigneur, tu es grand. O, Doamne, ești mare. Je confesse ta grande grâce, ta puissance, ta miséricorde. Oh, mais tu es Dieu compatissant Ești un Dumnezeu care te compătimește et qui veut bénir. și care vrei să binecuvântezi. Oui, Da. cet homme fait cette confession. Omul face această mărturisire. Jésus est Iisus, vraiment adevărat, le Fils este Fiul lui Dumnezeu. et un Romain Un ofițer roman, militaire militar, confesse cela. care mărturisește aceasta. Il le dit par révélation. El spune că eu prin descoperirea primită. Je n'ai rien contre la raison, N-am nimic împotriva inteligenței. contre l'intelligence non plus. N-am nimic împotriva lucrurilor acestea. Il en faut un peu. Trebuie, Pavel. Mais très souvent, Dar de cele mai multe ori, dans les choses de Dieu, în lucrurile lui Dumnezeu, nous marchons noi umblăm par révélation. prin descoperire. Par révélation. Descoperire. C'est pourquoi le plus petit De aceea cel mai mic peut étonner le plus grand. poate să-l primească pe cel care e mare. Celui qu'on croit est dernier, Cel care lucrează de multe ori este Duh, saisi par l'Esprit de Dieu, care e luat de Duhul Domnului. peut devenir le premier. Poate să devină primul. Le plus pauvre, Cel mai sărac. Dieu peut l'enrichir. Dumnezeu poate să-l îmbogățească. Seigneur, înrichis nos cœurs. Doamne, îmbogățește inimile noastre. Bénis ton peuple. O, binecuvântează poporul tău. Bénis les amis qui sont venus. Binecuvântează abundent. Et comme cet homme qui a confessé, Și chiar ca și acest om care a mărturisit, est aussi saisi par la révélation. care le-a fost descoperit acest lucru. Il confesse Ei mărturisesc que Jésus est Seigneur. că Iisus este Domnul. Jésus est Sauveur. Iisus este Salvatorul. Et c'est lui que je veux suivre. Și pe El îl voi urma. C'est lui que je veux aimer. Pe El îl voi iubi. Et quand on est avec lui, quand on est avec lui, Și când suntem cu El, je peux le dire aussi par mon expérience, pot să spun prin experiența mea proprie, depuis ma conversion, prin întoarcerea mea spre Domnul, les études, prin studiile care am făcut, mon appel au ministère, chemarea mea în lucrare, mon service ici en France, să servesc aici în Franța. Dieu a toujours été Întotdeauna a fost avec moi pour me suivre. cu mine peste tot. On m'aurait dit il y a quelques années en arrière, Dacă mi-ar fi spus acest lucru câțiva ani în urmă, mon ami et très cher grand frère, Daniel Montbiot pourrait vous le dire, prietenii mei, fratele mei, ce pot să spun acest lucru? que le jour Că lucrez. je servais le Seigneur en France, Je servesc pe Domnul les années, în bisericile Domnului. c'était pas possible. Nu era posibil. Mais ce qui n'est pas possible aux hommes est possible à Dieu. Dar ceea ce nu e posibil oamenilor e posibil. À Dieu soit la gloire. Domnului să-i toată gloria. Et le Seigneur a aussi beaucoup d'humour. Și Domnul are și umor. C'est la première fois que je le dis. La première fois que je le dis, E prima dată când o zic. pour vous encourager. Ca să vă încurajez. Je vous dis que Dieu conduit nos vies. Ca să vă spun că Domnul ne conduce viața noastră. Le frère du pasteur Montbiot a été missionnaire en Côte d'Ivoire. Fratele care e misionar în Costa de Chile Je suis converti sur son ministère. și eu am întors sub lucrarea condusă de el. Il y a eu aussi Și a fost de asemenea le missionnaire Larker. Larker. Le pasteur Larker. pastorul Lacher. Le pasteur Larker est originaire des Landes. Deci fratele acesta e de origine din regiunea Land, se numește Land aici în Franța. Et comment Dieu conduit des choses, Și cum Dumnezeu face lucrurile, ils ont donné, ei au dat merci frère, à nos pays. acești frați țării noastre. Aujourd'hui, je sers Dieu Astăzi îl servesc pe Domnul dans le pays în țara des Larker, a fratelor Lacher, dans les Landes. în Land, regiunea de Land. Seigneur soit béni. Domnul să fie binecuvântat.
Dieu conduit nos vies. Dumnezeu conduce viața noastră. Il est grand, il est Și puissant. mare, puternic. Et quand je peux, Și de câte ori pot, quand je descends sur Bordeaux, mă duc la Bordeaux, chaque fois je vais dire un petit bonjour à Madame Languer. mă duc să o salut pe sora la chiar. Seigneur, merci O, Doamne, îți mulțumesc. pour tous ces hommes de Dieu. Pentru acești oameni de Dumnezeu, aceste femei ale Domnului, Et nous voulons aussi și vrem de asemenea, t'aider ce soir. în seara aceasta, Merci să zicem mulțumim pour le 13e, pentru pour ces serviteurs, servitorii care sunt aici, pour ce que tu fais. pentru frate, ceea ce faci Et ce soir, în seara aceasta. je suis convaincu Și sunt convins que Dieu a touché plusieurs cœurs. că Dumnezeu a atins multe idei. Nous fermons les yeux, nous inclinons dans